De mult pe gheața unui răcitor, la circ, la târgul moșilor, trăia voios și zâmbitor un pinguin din Labrador. El nu era nici scamator, nici acrobat, nici dansator. Făcea și el ce mai ușor: cânta la cor. Era grăsuț, curat, atrăgător, în fracul lui strălucitor. Cum se numea? Apolodor! Apolodor. Și ce făcea? Cânta la cor. Mi, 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 mi. Un pinguin cântând în cor? Apolodor era tenor. Manar sole Cânta frumos, bine cânta de zor. Dar într-o zi Apolodor, spre deznădejdea tuturor, a spus așa: sunt foarte trist. Îmi place viața de corist, dar ce să fac? Mi-e dor. Mi-e dor de frații mei din Labrador. De-aș putea un ceas măcar să stau cu ei pe un ghețar. Când l-a văzut pisoiul Tiț, plângând cu hohot și sughiț, i-a spus: prietene, aș da mustața și codița mea. Aș da o litră de caimac. Aș da orice să te împac. Zău, nu mai plânge, măi, Odor, te implor. Ce odor, mi-e dor. Mi-e dor de frații mei din Labrador. Au încercat să-l mai împace ariciul, Apolodor, dăruindu-i pace, și ursul, cu un pumn de mure atunci culese din pădure, și iepurile buză lată, cu fructe dulci și cu salată. Ariciul? Iepurele buză lată? Colegi de lui Apolodor, maestri cântăreți la cor. Cămila Suzi, cea mai tristă, ofta cu fața în batistă. Ea îi fusese ca o mamă, îl învățase prima gamă. Și el, Apolodor? Apolodor? Plângea de zor. Mi-e dor de frații mei din Labrador. Colegii lui s-au dus atunci la dirijor. Maestrul do mi la sol fa, în haina lui de catifea, i-a ascultat și, gânditor, s-a așezat pe o canapea, oftând: Sărmanul meu tenor, se poate prăpădi de dor. Da. Să plece deci spre Labrador. Și a plecat Apolodor? Da, a plecat. La început a fost ușor. L-a dus spre nord, l-a dus în zbor un avion, un bimotor. Dar între timp, înflăcărându-l amețitorul peisaj, sări pe o aripă, cu gândul să dea dovadă de curaj. Și l-a izbit un nor zănatic, oprindu-i zborul acrobatic. Și-a căzut Apolodor din avionul bimotor. Unde a căzut? La capul nord. Osomorât și gânditor, adăpostit într-un fiord, ședea pe țărm Apolodor și se jelea. Frații mei din Labrador, adio vouă tuturor, pe semne că mi-e dat să mor aici, la țărmul mărilor. Ai, și ce frumos cântam la cor. Frații mei din Labrador, eu am să mor,
Iată în zare un vapor, e pescadorul Meteor. Cel mai din frunte pescador din Baltica în Labrador. Sirena șuiera de zor. Hei, cine ești? Un călător! Cum te numești? Apolodor! Și încotro? Spre Labrador! De ce jelești? Păi, am să mor uitat și fără ajutor. Noi te vom lua, Apolodor, cu vasul nostru Meteor. E mare și încăpător. Ai drum ceva mai ocolit, căci navigăm spre răsărit, dar tot ajungi în Labrador. Hai, urcă-te pe pescador! Și a fost un drum fermecător. În zare niciun nor, doar pescăruși rotind în zbor și apa unduind ușor și vântul lin ca un fior. Plutea vaporul Meteor, plutea încetișor și-l străjuia ocrotitor în altul cer multicolor. Dar la urmă se opri în port vaporul Meteor și debarcă Apolodor la Bering într-o bună zi. Și apoi, ce-a mai făcut Apolodor? Întâi cu luntrea unui eschimos porni spre Labrador. Apoi porni pe jos. Pe unde a fost nu prea se știe, că s-au păstrat puține file din cronica acelor zile. Sunt scriși doar munții Tinc, Merc, Puc. Un râu, o vale și un sat și un nume, Castorul Bursuc. Pe altă filă subliniate sunt noutățile aflate pe când vorbea la telefon în nu știu ce localitate, pe malul fluviului Yukon. Ce noutăți? Pe cât se pare, Bursuc i-a spus... În Labrador ai fost născut din întâmplare, căci nu-i picior de pinguin. Familia Apolodor a stat și ea foarte puțin. Acum, după câte aud, s-a stabilit la Polul Sud, pe gheața Golfului Terror. Bursuc era convingător. Se bizua pe vechi tratate, pe manuscrise, pe citate, pe documente ștambilate. Avea în orice caz dreptate. Deci l-a crezut Apolodor. Exact. Și n-a mai mers spre Labrador. Dar unde a călătorit? Și ce a făcut Apolodor? Cu o mare casnă descifrez ce scrie printre ștersături. Străbat Canada. Prin pădure, nu? Da, prin pădure, așa. Popați la tribul irochez. Apoi un rând mai înțeleg. Plutim pe lacul Winnipeg. Da, și iar e manuscrisul ud murdar, pătat, îngrozitor. În orice caz, Apolodor e clar că a pornit spre sud. Dar un taifun îngrozitor, cu forța lui de nedescris, l-a dus pe sus, peste ocean. L-a dus pe țărmul african, lângă Tunis. Asta e, cum de a ajuns așa departe. Nimeni n-ar putea să știe că s-a pierdut în mare parte jurnalul de călătorie. Dar vreau să vă redau în scris priveliștea de la Tunis.
foarte sus, de foarte sus, spre sud, spre est și spre apus. Cât vezi cu ochii, marea mare și apele strălucitoare. Iar mai spre nord, peste câmpii, vezi siluete de geamii și albe, fremătând la soare, livezi de portocali în floare. Stătea pe țărm Apolodor și se gândea. O fi frumos, dar e o căldură tropicală și eu sunt mort de oboseală și nu mai pot să merg pe jos. Și cum jelea să-i plângi de milă, veni spre dânsul o cămilă. O cămilă? Cum te numești? Apă, Apolodor. Ce tot vorbești? Apolodor e în Labrador? Eu am o soră în București la circ, în târgul moșilor. Cum? Cămila Suzi vă e soră? A fost cu mine ca o mamă. Ea m-a învățat întâia gamă doră și câteodată chiar mă trata cu înghețată. Dar asta a fost de mult odată. Acum pe semne am să mor după un drum atât de lung și niciodată n-am să ajung la frații mei la Polul Sud. Doamne, ce mi-e dat să aud? Te doare inima de milă. Te duce tanti către sud. Și l-a purtat cămila în spate, cu salturi moi și legănate. Și-au străbătut câmpii și sate și-au ajuns într-un târziu la marginea unui pustiu. Aici începe, cum e scris pe hartă, Sahara. Albă și deșartă. Și în Sahara, dragul meu, nu e apă și e cald mereu. Eu te-am adus. Îți mulțumesc. Dar sunt cămilă. Da. Și sunt și mamă și mi-e milă. De aceea am să-ți dau un sfat. Întoarce-te cu mine imediat. Eu, tanti dragă, sunt decis să merg spre sud la frații mei. N-am încotro. Mi-e tare dor și trebuie să dau de ei. Oricum, îți mulțumesc frumos. Și-a pornit-o curajos spre sud, peste nisip, pe jos. Să spun în câteva cuvinte cât e nisipul de fierbinte. Și cum nu vezi măcar un cort, cum n-ai niciun mijloc de transport, și cum pe întinderea pustiei nu-i urmă de cofetărie, și nici n-a existat vreodată măcar un chioșc cu limonadă, adică un cic, o răcoritoare, atâta doar, nisip și soare. Și-a rezistat Apolodor? Nu suferea? Mergea și se gândea. Aici îmi e dat să moară. Dar cum mergea, dădu în calea lui de oază, cu umbră multă și răcoare, cu arbori năpădiți de floare, cu tufe mari de iasomie, cu apă bună de izvor. Și a băut Apolodor? Și-a cântat de bucurie cu glasul dulce de tenor, pe creanga unui palmier, ascunsă bine, lângă cer. Îl asculta mai mult cu frică o foarte mică maimuțică. Și ea simți un început de sentiment necunoscut, ceva între alean și dor. O tulburare
are un fior, acel ceva profund și mut, în orice caz foarte plăcut, pe care îl numim amor. Ținându-și coada grațios și înclinându-se frumos, îi dărui mai multe portocale și o pungă plină cu migdale. Iale, sunt toate ale tale. Și cu sfială și mai multe îl întrebă cum se numește. Au și ce persoană cultă vorbea firește românește, da? Românește. Cum te numești? Apolodor. Apolodor. Și sunt un pineguin tenor. Atunci aceeași maimuțică șopti roșindu-se ușor. Deși sunt încă foarte mică, nu am decât un singur dor. Să fiu soție de tenor. Deci, dacă dragostea există și dacă nu dorești cumva să vezi o maimuțică tristă, aș vrea să fiu soția ta. Eu n-aveam de gând să mă însor, dar fiindcă dragostea există și nu mi-ar fi plăcut nici mie să văd o maimuțică tristă, sunt gata pentru cununie. Și amândoi, ca doi copii cuminți, s-au dus să ceară voie la părinți. Și domnul cimpanzeu, alminteri o persoană cultă, deși se exprima cam greu, a spus așa pe burtă: Fetița mea, ascultă un sfat de tată iubitor. Știi că stimez nespus de mult profesiunea de tenor. Am pentru muzică un cult. Îmi place și Apolodor. Deci aș putea să fiu de acord. Dar dânsul, după câte aud, se duce către polul sud. Și acolo e un ger cumplit. De aceea n-am să te mărit. N-ai să reziști. Nu e cu putință. Vrei să te am pe conștiință? Iar eu, Da, doamnă. gândind ca mamă și femeie, Așa? nu pot să spun decât atât. Îmi pare rău, dar mă opun. Iar ei, ca doi copii cuminți, au ascultat de sfatul scumpilor părinți. Și a plecat Apolodor? Și-a rămas pe o rămurică departe, suspinând de dor, o foarte mică maimuțică. Iar el a rătăcit un an pe continentul african. Apoi un timp a fost văzut hamal în port la Capo Verde, cărând stabile și năuți. Pe urmă îi se pierde. Se spune că a stat un pic prin junglele din Mozambic și iarăși nu mai știm nimic. Pe urmă 6 luni în șir a fost în India fakir. Apoi o lună prin Tibet. Se spune că a fost poet. Și iarăși nu mai știm nimic. Și când apare ea? Abia peste vreo 2 luni e semnalat de un ziar pe o insulă în Pacific. Acum era milionar. Se mai întâmplă și minuni. Găsise pe un teren viran un geamantan de piele fină și un pachet în geamantan pecetuit cu parafină. Și în pachet? Un pachetel legat cu funde elegante. Și în pachetel? Apolodor găsise în el vreo 40 de diamante.
vorbea la telefon din camera de jucării. Avea vreo 5 cofetării, stătea pe canapele moi, fuma numai țigări de foi, mânca betel și ananas și nu-i mai ajungea la nas. Și a fost așa bogat în timp îndelungat? Vreun an sau 2. Dar într-o zi și-a amintit Apolodor de frații lui și a plâns de dor și a zis: adio, ananas, țigări de foi și jucării. Adio voi, cofetării și diamante. Eu vă las și plec, fiindcă mi-e dor. Și a plecat Apolodor. Se pare că a navigat pe o barcă luată cu chirie. Apoi, pe o vreme calmă și senină, a fost luat un submarin. Da, dar asta a durat puțin, căci s-au izbit în drum de o mină. Vai, ce păcat! Și Apolodor? A fost salvat de un delfin. Da, și a fost lăsat în stare de leșin pe țărmul californian. Și iată cum pe negândite navigatorul Pinguin ajunse în Statele Unite. Să știți că nu mi-a fost deloc ușor ca să le fac din auzite sau din caiete risipite jurnalul lui de călător de-a lungul Statelor Unite. Dar ce-a pățit? Ce-a mai făcut? Cu mâna lui Apolodor notează de la început pe o filă rătăcită. Vai, se ține după mine Sky, tâlharul din Connecticut. Alaltăieri când l-am văzut, umbla cu barbă și mascat și sta ursuz și încruntat. Tâlharul din Connecticut, iar ca să fie mai temut, purta perucă bicoloră și împușca un om pe oră, tâlharul din Connecticut. E totul scris și e notat exact așa cum s-a întâmplat? Păi, să-ți povestesc ce a făcut tâlharul. Din Connecticut era în tren, cum sta tăcut și singur Cook, Apolodor. S-a mai urcat un călător, un individ necunoscut. Era... Tâlharul din Connecticut. Avea în mână un pistol și rom băus 1 kilogram. Acum te las gol. Nu. Și te arunc din tren pe geam. Nu! Și cum a zis, a și făcut. Tâlharul din Connecticut a fost îngrozitor. Dar n-a murit Apolodor și s-a ales din căzătură cu un cucui și o zgârietură și o mică rană la picior. Și a mers apoi ceas după ceas, oftând la fiecare pas. Ce mi-a făcut? Ce mi-a făcut tâlharul din Connecticut? Așa, cu vânătăi și gol, nu cred să mai ajung la pol. Nu cred să mai ajung. Așa se jăruia de zor, dar când tăcu Apolodor, i-a dus vântul la urechi un fluid de fiare vechi și un zgomot strajnic de motor. Și-a văzut venind pe drum un camion cu numai șters învăluit în nor de fum. Și a sărit în el? Din mers? Așa porni Apolodor, murdar de fum și de rugină, sub soarele dogoritor, pe fiare vechi, într-o mașină. Dar sus, pe malul de fier, găsi o platoșă medievală și o chivră de cavaler, croite parcă pe măsură, și îmbrăcă Apolodor această falnică armură. Dar, după câteva secunde, un uragan îngrozitor îl aruncă din nor în nor ca pe un fulg de păpădie. Vai, ce vijelie! Acum sigur o să mor. Ce vijelie!
Ce mai e scris în manuscris? Că a picat Plocon de sus, stârnind o zarvă de nespus pe străzile din Saint-Louis. Întâiul care l-a văzut, savantul Fergus MacPigot, a dat de știre peste tot. Un satelit! Un satelit! La care, adunați în cor vreo 40 de gură cască, strigar în cor: Și Apolodor? Va bucura curarea lor, dar sfătuindu-se deoparte cu creierul automat, savantul a rectificat. Nu-i satelit! Nu-i satelit! Nu, nu! E un om din Marte! Și au început să se tocmească în jurul lui Apolodor cei 40 de gură cască. Ce-ar fi să-l facem senator? Să-l punem la Academie! Să-i vindem un televizor. Să-i dăm o casă cu chirie. Atunci s-a ridicat și a zis primarul Big din St. Louis: Noi, fiindcă ne aflăm de față, am hotărât să-i se facă din nilon. Pur, cusut cu ață, în centrul pieții o baracă. În ea, pe un soclu de granit, pictat cu stele pe o parte, va sta în lanțuri liniștit acest străin picat din parte. Și fiindcă trebuie făcut un bine pentru fiecare, firește că am prevăzut și o mică taxă la intrare. Și s-a făcut precum a zis primarul Big din St. Louis. Cât a durat? Nu știu precis. Un singur lucru ni s-a spus: că noaptea neagră și posacă, Apolodor, în lanțuri pus, ședea pe soclu în baracă. Ședea cu minte și supus. Ședea în beznă și tăcere, când ușa a sărit în sus și au năvălit în încăpere vreo 20 de inși mascați, tâlhari și ucigași cu leapă, zâmbind cu gura până la ceapă. Și în fruntea lor venea tăcut tâlharul din Connecticut. Ok, mai repede. Dați zor. Și l-au răpit pe Apolodor și l-au legat cu funii de bumbac, apoi vărât în fundul unui sac, l-au dus pe ulițe întortocheate, pe străzi cu nume de ochiate. Și unde s-a oprit? În fața unei vechi clădiri, ușa prinsă în zăvoare, cu geamurile ferecate, cu sonerii automate, iar lângă ușă, pe burlan, scrisese cineva cu cretă: aici e sediul cu Klux Klan, asociație secretă. Și s-a trezit Apolodor, că-i scos din sac și aruncat în marea sală pentru sfat. Erau acolo adunați o sumedenie de mascați, cu glugi pe față și urâți, care îl priveau posomorâți. S-au sfătuit încet, încet, mai mult prin semne și prin șoapte, iar sfatul a rămas secret și nu avem destule date. Noi, adunați în St. Louis, ne-am sfătuit și am decis, pe baza faptului comis, acest străin va fi trimis
pe lună, într-o astronavă. Acolo va muri firește, dar asta nu ne mai privește, căci nu va fi ucis de noi. Drept care iscăliți și voi, toți membrii vechi în Ku Klux Klan. În zori, cu gruși pe față și pistoale, s-au îndreptat cu toți agale spre secția zboruri spațiale. Se rătăcise pe acolo veche astronavă goală, un orez din seria Apollo, adăpostită într-o hală. În fruntea lor mergea tăcut tâlharul din Connecticut. Târât de ei, Apolodor se jeluia în gând de zor. O, frații mei din Labrador, acum gata, am să mor. Și-au ajuns la marea hală și l-au închis pe Apolodor în astronava spațială și-au dat drumul la motor. Și ce-a urmat cu Apolodor, nefericitul călător? Am copiat de prin ziare întreg pasajul următor. Dragi cititori, mi s-a transmis la ora 5:05 precis că în orașul St. Louis, pe strada X, la 6 bis, un marțian s-a sinucis. Cuprins de furie nebună, având și mintea cam bolnavă, el a pornit direct spre lună pe o străveche astronavă. Pe străzile din St. Louis, emoția-i de nedescris, am zis! Savantul Fergus MacPigot, sosit și el, a declarat: E clar de tot! Sinucigașul e fugar! Un singur lucru e neclar! Se pune întrebarea dacă acest nebun nu-i marțianul din baracă. Da. Vom cerceta. Da, neapărat vom cerceta. Și ce-au mai scris ziarele din St. Louis? Ce-au mai scris? N-am să repet părerea lor, căci ne-a lăsat Apolodor această scurtă însemnare. Care? Ca să mai spun ce zbor a fost și cum e fără gravitate, firește, n-are niciun rost. Destul că le-am trăit pe toate. Să știți, pe lună e frumos. Eu, după aselenizare, am fost destul de curajos. Aveam și cască și radar și aparate de filmat și un biscuit în buzunar și un tub de lapte condensat, dar cum era un frig cumplit și eu eram fără palton, am stat un pic, am chibzuit și am apăsat pe un buton și nava a pornit la drum. Se îndreaptă spre pământ acum. Păcat că marea lui ispravă a fost atunci ignorată. N-a fost măcar televizată. O nedreptate foarte gravă. Dar mai departe, ce-a făcut Apolodor când s-a întors din acest zbor? Să-l urmărim pe călător. Pe Mississippi, într-un bac, stau negru Jim și negru Jack. Au lângă ei un călător. L-au scos din apă. Gol. Și Wood, căzut din cer. Atât șoptea. Spre sud. Bătrânul Jack își umple pipa cu tabac și îl întreabă zâmbitor:
Cum te numești? Apolodor, mi-e tare frig, de foame mor și mi-este dor de frații mei din Labrador. Îți dăm noi haine de bumbac, îți dăm din prânzul nostru. Cam sărac. Vă mulțumesc, vă mulțumesc. Și îl privesc zâmbind și tac. Și negru Jim și negru Jack. Și iar lipsesc mai multe fire din cronica celor zile. Mers Apolodor. Și ce s-o fi ales din bac? Pe unde-i Jim? Pe unde-i Jack? Nu știu nimic de soarta lor. Nu am decât un colțișor, o bucățică de hârtie, un peticel pe care scrie. Zăceam în portul New Orleans, zăceam pe un maldăr de catran, iar capitanul Cyrus Smith, un bețivan, un adormit, beteag de șale, slut și chior, mi-a zis: te iau ca ajutor. Vei sta de veche la motor. Nu te uita cât sunt de slut, sunt lup de mare cunoscut. Dar m-a pocit acum un an ulatul unui iatagan, tâlharul din Connecticut. De atunci să știi că-i sunt dușman. Și am plecat din New Orleans. E tare cald și eu asud, dar mergem cel puțin spre sud. Și rătăcind mai multe zile în largul mărilor Antile, a navigat Apolodor prin Marea Caraibilor, iar capitanul Cyrus Smith dormea adânc, cu somn tihnit, lăsându-l pe Apolodor să vadă singur de vapor și luneca ușor, ușor pe ape moi și străvezii. Era frumos? Tare frumos. Venise în zbor și un albatros din largul apelor pustii. Și cum zădea și l-admira în seara aceea de aramă, sosi prin radio pe vapor o misterioasă telegramă, având cuprinsul următor. Hei, capitane Cyrus Smith, ce naiba face, ai adormit? Vezi, dacă-ți pică pe vapor un pinguin, un călător căzut de pe o astronavă, să-i dai bomboane cu o travă și mort să mi-l arunci în apă. E vai de tine dacă scapă. Te salut, tâlharul din Connecticut. Cumpli mesaja mai pe mine. Dar capitanul Cyrus Smith dormea mereu, dormea tihnit, dormea și sfărăia cumplit. Și Apolodor? A priceput că bețivanul slut și chior e mincinos și prefăcut și cumpărat de Ku Klux Klan. Deci s-a îndreptat spre capitan și scos din fire s-a răstit. Tâlhar ce ești, mai păcălit! Dar capitanul nici măcar n-a tresărit. Dormea și sfărăia cumplit. Ah, ce păcat că n-a fost fotografiat acel moment înălțător când singur cuc Apolodor a găurit cu un topor pereții marelui vapor. Minutul tragic și solemn când nava s-a cutremurat din toți pereții ei de lemn. Apoi, domol
scufundat ca un rechin înjunghiat, iar capitanul Cyrus Smith, în clipa când a răposat, se zice că dormea tehnit, dormea și sfărăia cumplit. Și iar lipsesc mai multe file din cronica acelor zile. Se pare că flămând și ud purtat de ape către sud a fost cules cu chiu, cu vai, de 3 pescari din Uruguay. Și în Uruguay ce-a mai făcut sărmanul nostru călător? A zăbovit mai multișor în casa unui profesor pe nume Carlos Alfandor. El însuși fost cândva tenor, firește doar ca amator, un foarte vechi admirator, și traiul îi era ușor, fiindcă ilustrul profesor îl îngrija ca pe un odor. Să știi că eu mă simt dator să mă gândesc la viitor. Deci, dacă o fi cumva să mor, să știi că tu vei fi moștenitor. Dar dragul nostru Apolodor se chinuia îngrozitor când profesorul Alfandor, vorbindu-i binevoitor, îl programa mereu de zor pe micul său calculator. Pe azi, iubitul meu tenor, ai un program încântător. La 8 te duci la croitor, la 9 mergem la cofor, la 10 ascultăm un cor, la 1 masa, un cotor de varză, copt la cuptor, la 2 facem noi un cor, la 3 plimbare cu azor, cățeluș ascultător, la 6 ce se un cofor, la 7 la televizor, la 8 te duci în dormitor și te așezi frumos în pat. Pe azi așa ești programat de micul meu calculator. Și așa, în fiecare zi. Așa. Nu suferea Apolodor? Ba, suferea și cu Geta. Ce bine, ce frumos ar fi o zi fără calculator. Dar tot la domnul profesor mai exista și un robot care făcea prin casă tot. Un fel de înger cu motor, curat, drăguț și zâmbitor, cu care se distra Apolodor. Din când în când acest robot îi aducea câte un compot și îl însoțea la dormitor, urându-i seara: somn ușor, somn ușor. Dar într-o zi Apolodor, pe când stătea într-un picior, așa fusese programat pe bază de calculator, a dat din cap și a oftat: Să știi că nu mai pot. Îmi este până peste cap. Mă simt ca sabia în teacă. Nu văd cum aș putea să scap. Și a răspuns robotul: pleacă. Pleacă? Pleacă. Și atunci Apolodor, se pare, a scris scrisoarea următoare: Mult preestimate profesor, firește, vă rămân dator și veșnic recunoscător, dar trebuie să plec. Mi-e dor de frații mei și vă implor, fiți ca un tată iertător. Ce pot să fac dacă mi-e dor? Apolodor. Și a plecat Apolodor pe drumul lui de călător. Nici lui nu era ușor. A izbutit Apolodor să mai găsească un vapor și să pornească mai departe. Atâta știu. Era prin Marte. Bătea un vânt de vreme rea și în largul mării viscolea cu fulgi de gheață reci
Și da, când a zărit Apolodor Antarctica și gheața golfului Teror. Și aici tot neamul lui Apolodor s-a adunat cu micu mare și l-au primit la debarcare. Întâi bunicul Apolodorin, cel mai în vârstă pinguin. Și mama Apolodorica, o pinguină atâtica. Și tatăl Apolodorel, un pinguin mărunt și chel. Și unchiul Apolodorini. Și neamurile și vecinii. Și-au cântat cu toți în cor. Și a fost mare sărbătoare pe coasta golfului Teror. Do mi la sol fa, do mi la sol fa. Și Apolodor cum s-a simțit când rudele și le-a găsit? Apolodor se prăpădea de dor. Își amintea de foștii lui colegi din cor, de iepurile buză lată, Îl îmbiam cu o salată, de Tiț, sau de Camila Suzi, de ursul ce-l poftea la mure, atunci culese din pădure, sau de maestru Domila Solfa, în haina lui de catifea, care îi zâmbea și îl întreba: E dor de noi, Apolodor, do mi la sol fa, ți-e dor să cânti din nou în cor, do mi la sol fa. Pe gheața golfului Teror ofta de zor Apolodor, iar tatăl Apolodorel și unchiul Apolodorini și neamurile și vecinii îl îmbiau cu zeci de pești. Ia-i, dragă, dacă ne iubești. Va, iubesc. Ți-i dăm pe toți dacă zâmbești. Vă mulțumesc și zâmbesc, dar eu aș vrea să plec la București. Bunicul Apolodorin, cel mai în vârstă pinguin, a stat de-a chibzuit puțin, apoi a spus: Păi, eu nu te țin, căci dorul e o mare chin. Așa e. Decât să stai și să jelești aici mistuit de dor, mai bine pleci la București. Hai. Și-a plecat Apolodor. La revedere! Să aveți grijă de voi! Și-a plecat Apolodor, neobositul călător. Pe unde a mai trecut acum? Și cum a străbătut atâta drum? Nu știu precis, sunt file goale în manuscris. Se pare că aproape un an a navigat peste ocean pe urmele lui Magellan. Sau, după cum mai e un zvon, pornind-o cu un avion, a străbătut Mediterana și s-a prăbușit. S-a oprit în statul Ghana. Oricum, n-aș vrea să spun povești, un singur lucru se mai știe: că s-a întors la București. A fost primit ca în povești. Maestrul Domila Solfa în haina lui de catifea și iepurile buzălată. I-am adus o salată. Și ursul și pisoiul Tiț, plângând cu hohot și sughiți. Camila Suzi, optimistă, zâmbea cu nasul în batistă. Și toți cântau în cor urările prietenești. Vă voi răspunde tuturor
Ce bine e la București, ce bine e la București, ce bine e la București. De atunci, voios și zâmbitor, stă iar la circ Apolodor, pe gheața unui răcitor. Acolo cântă. E tenor. Mana tu sale. Ați urmărit la receptor Apolodor, pinguinul călător.